Dom'le, românul s-a născut poet, dar n-a fost lăsat să vorbească. Tocmai pentru acest motiv, astăzi vreau să vă expun balada Bețivului, autor eu. Pe lângă plopii fără soți, adesea eu treceam. Mă cunoșteau vecinii toți, de cât de beat eram. De dimineață până seara umblam ca un tramvai, iar când intram în vreo bodegă, parcă ajungeam în rai. Că eram mult la părinți și în sat eram vedetă, că dimineața mă trezeam și beam câte o navetă. Mă prelingeam ușor pe gard, alunecând pe o rază, și mă întâlneam cu un asfalt căzând precum o varză. Dar ca să fie treaba bună, m-am apucat de o sticlă, iar zodiacul chinezesc mi-a zis să-mi fac agică. Și-am căutat-o de nebun cu ochii printre stele și-a căzut în fața mea luceafărul Daniele. Cam după trei rachiuri mari, pupila se dilată și parcă lovit de armăsari, eu am zărit o fată. Era una la părinți și mândră în toate cele. Frumoasă, nu prea poți să zici, și nici n-avea lovele. La ochii ei ce străluceau, privi atât de des, avea strabism, nu se întâlneau. Abia ne-am înțeles. Și pas cu pas pe urma ei, eu fericit doi mere, dar mă opresc un pic la birt ca să mai beau o bere. Mi-a zis că sunt frumos, cum m-am vis, un înger se arată, dar m-a rugat pe viitor să nu mai cadă în poartă. O, tu, luceafăr, dintre sfinți, alunecând pe o rangă, te-aș prezenta și la părinți, dar cred că-s și ei mangă. Trecu o zi, trecură trei și fără vreo vrăjeală, eu mă uitam la chipul ei cuprins de mahmureală. Atât de tare am băut de m-am înțepenit și când am dat să mă trezesc, luceafărul a fugit. Și tot la plopii fără soți, în freză am căzut, eu vă salut acum pe toți și mă apuc de băut.